start. Hei, oameni buni, bună ziua! Bine ați venit la un nou episod, episodul 3 din Sunnycraft. Sper ca nimic straniu să nu se întâmple. Văd ceva aici, eu sunt Enzozo77 și mă duc să verific împreună cu amicul meu Chromex Zom. Mă duc să verific că am văzut ceva. Hei, un om! Face? Bine, Cine ești? Noi suntem pașnici. Banii mi-ar putea măsat. Banii, normal. Bine, ești de încredere. Bun. Ce dorești? De ce te uiți? Cum ai ajuns aici? Și ea. Ce nu te mai pot? A, Eu un carton. da, ok. Vrei să locuiești cu noi? Avem... Bine, haide. Bine. Să știi că doar fiindcă mi-ai răspuns corect la întrebare, vei locui. Și cine este acest om? Acesta este prietenul nostru. Invitatul special din acest sezon, al treilea și nu ultimul owner. De la Sunnycraft. Am un pat plus aici, am 3 paturi. Avem 3 paturi. Am făcut unul pentru că Chromex este un somnambul și mereu mi-l strică pe al meu și na. Ok, uite, ia 8 fier. Ia și... Băi, ce-i n-am... Fierul meu, tot fierul. Cu asta se va încheia și acest episod. Da, Aștept până... să vedem ce peripeții vom mai intra cu noul nostru amic, invitatul nostru special, Waveside. Acum suntem toți 3 owneri, toți 3 maestri în Minecraft. Oare ce peripeții vom intra? Poate îl vom găsi pe Herobrine. Poate ne vom face case diferite. Poate. Pasionat de Herobrine. Poate îi vom găsi și lui un sufragiat. Poate și... Acesta ne va trăda? Pentru toate aceste întrebări și nu numai, veți găsi răspunsul doar dacă vă uitați în continuare la Sunnycraft. Aici o să fac casa mea și o să mut toate itemele. Deja începe drama. Băia, Bă! Vezi că te scot de pe server. Cu o singură comandă te scot de tot. De ce? De ce? Ai probleme, Enzozo? Enzozo? Păi nu s-a terminat. Ce să se termine? Nu. Păi da, facem. n-am oprit acest episod. Am avut niște probleme. Nu știu, eu vroiam neapărat să dorm, dar dacă vine neapărat cu echipierul meu Tudor să mai fi Ăsta este al treilea episod care nu se știe cine va veni, ce va veni. sau când va veni sau când. Poate că va veni și un zombie și îl va ataca pe Chromex. Ca de obicei, Waveside se uită dubios pe ceva. N-am de ce știu, dar se uită. Poate va veni un zombie de nu știu unde și îl va ataca. Chiar s-a întâmplat. Vedeți, se adeverește deja. Poate se adeverește și cu Herobrine. Poate, dar nu. Mă scuzați că stric filmarea, dar știți că eu sunt acum la laptop, deci când o să revel filmarea nu o să se aude vocea mea, deci din păcate... Ba da, o să audă. Da. Mama mea, ba da, ba nu se aude, că nici la tot m-a spus. Ai stricat filmarea. Da, Ba nu, lasă. Dacă acesta ar fi fost adevărat, dar nu, vedeți, noi vă păcălim. Da, Să-mi reflex
sau dacă l-ați auzit, are niște acum și-a amintit celălalt fondator, Waveside 007, și-a amintit că nu poate pe laptop să vorbească. Dar dacă l-ați auzit, nu uitați să scrieți în comentarii. Și să ne dați un mare și un bine meritat like. Subscribe. Pentru că ăsta îl postăm pe YouTube. Domnul și domnilor, în cinstea dumneavoastră, poate în următorul episod o să fac un simbol al victoriei și poate că și dumneavoastră veți apărea în aceste episoade, pentru că în episodul următor, dacă ne lăsați un subscribe, aveți șansa să apăreți în următorul episod instant. Este o mare onoare, trebuie să scrieți subscribe. Eu vreau să apar N-au cum să scrie. și să ne dați subscribe. Continui casa cu lemn. Da, nu contează cu pământ. De la Stanicraft, Poate Stanicraft poate veți fi admin, helper, owner. Contează ce. de toate dumneavoastră și de lenea dumneavoastră să ne dați subscribe și coment. Nu uitați, coment, textul, vreau să apar în Stanicraft. Dacă este prea greu de reținut, notați-vă pe foaie. Repet, șansă mică, iar Facem telescop. Da. care amicul meu Dacă mi le fur, te omor. Și te scos și de pe asta. știu că aveai din întâmplare, știu că aveai o cască de fier. Da, și în papuci. Da, mile. Le-am furat. Uite, de la mine, eu nu ți le-am furat, le-am făcut singur. Dacă aș avea aer, le-aș face, da. Și nici calul. Nu mă fac că mi-au hack. Dacă aș ști cum mi-aș lua hack și te-aș omorâ. Așa, omoară cal. E calul tău, să știi. Ei, poate n-ai Nu, gata, îți dau itemele înapoi, dar nu te lega, nu. Îți dau itemele înapoi, dar nu mi-a omorât calul, îți dau itemele înapoi. Și Stai ca asta nu e. Apoi, Fine, hai. Și 3 stacuri de pământ. dă-i și lui ăsta. E milă de el. Dă-i și lui un bun. Da, dacă aș avea, aș da. Bine, oameni buni, e timpul pentru numărătoarea inversă. Romex, Stați așa, mă sună deja Romex, mă sună cât timp se termină videoclipul? Da, sigur. Ăla e Șerban. Ai oprit filmarea? Nu, Băi, dar nu spun. dar n-are probleme că... Ia stai, Da, ce mai scrie subscriber.